În opinia USR, dacă acești bani ar merge în investiții precum infrastructură, spitale, școli, ar fi bine, ar genera locuri de muncă și implicit creștere economică sustenabilă. În realitate, se finanțează deficitul bugetar fără un beneficiu real pentru economie, generând doar inflație, precum și achiziții la suprapreț de consumabile și servicii, atrag atenția cei de la USR. Termenele de rambursare sunt și ele îngrijorătoare, mai semnalează useriștii. Mai exact, 750 de milioane s-au contractat pentru 12 ani, iar 1,25 de miliarde pe 20 de ani, ultimul credit cu o dobândă mare de 3,37% pe an. Din punctul de vedere al USR, inacceptabil însă este faptul că nu se face nimic palpabil cu banii. Țineți minte promisiunea cu autostrada București-Comarnic? Trebuia să fie gata în 4 ani, în fapt nici măcar nu a început. Iar cele câteva puține crapă sub ochii noștri ai plătitorilor de taxe și impozite, iar în urma privatizărilor gen BCR, Petrom și celelalte, nimeni nu știe ce s-a întâmplat cu banii, în timp ce investitorii privați construiesc în ciuda degringoladei fiscale și a imprevizibilității taxelor și impozitelor. Din 2012, adică de 5 ani, guvernarea PSD cu concursul ALDE și UDMR a luat împrumuturi interne și externe de peste 60 de miliarde de euro în lei și euro, fără să realizeze vreo investiție majoră, niciuna, arată USR într-un comunicat de presă.